Gigi, sunt eu Trump. Vreau să te felicit că te-ai calificat în Europa League. Ai făcut mătănii sau ce ai făcut de joacă băieții așa bine? Eu stau cu călugării, mi-e place să stau cu călugării. Câte 5-6 ore. Mă duc pe la mănăstiri, stau 3-4 zile acolo. Mă duc de noapte, stau de noapte, dorm ziua pe urmă că stau toată noaptea. Nu? Păi și cum se pregătesc băieții de la FCSB? Cum îi motivezi? Repetiție, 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 repetă, bă! Că dai ceai, bai alt servici, ce dai la strum, la pilă, repetă cu mingea. Păi vezi? Auzi? Care e cel mai talentat fotbalist de la voi? N-au niciun talent să marcheze gol. Și am zis, bă, nu mai pot bate ăștia. N-au talent să marcheze. Agresivitate, faulturi, n-au văzut azi numele. Bă, unul să vezi că iau roșu astăzi. Și acum că ați câștigat meciul, ce ai de gând să faci? Ce mă mă la biserică, eu dimineața la 7 mă la biserică și stau la biserică. La biserică vin acasă. Eu nu mai vin aici, mai după mine la palat. Nu mai... Ba Gigi, dar zi-mi și mie programul tău, cum te menții așa tânăr? Biserică, casă, rugăciune, oi. Biserică, oi, rugăciune. Tu câți ani ai, frumosule? Am făcut 65 de ani și am făcut, din cauza lui Feșnic, 16 tensiune. Îți dai seama? Să trăiești mulți ani, dragule. Fă-mi și mie ziua mai frumoasă și raz cum râdeai tu în tinerețe.